prima zi a hramului, Catedrala Episcopală a adunat încă de la ceasurile zilei credincioșii din Giurgiu. Giurgiuvenii au venit cu speranță și credință în suflet să se roage la Maica Domnului. De ce ați venit astăzi la biserică? Păi este prohodul Maicii Domnului astăzi și pentru să ne rugăm pentru mântuirea sufletului, mai mult pentru suflet. Pentru că e slujba. Și așa obișnuiesc. De fiecare dată când e slujba, vin la biserică. Pentru ce vă rugați? Pentru copii, pentru nepoți. Pentru hramul Sfântei Fecioare Maria. Da. Doar în sănătate și așa cum este datina noastră pentru sărbătorirea Sfinților. Pentru că este slujba de Sfântă Maria pentru mâine. Și se face din seara asta, se cântă prohodul și pentru asta am venit. Veniți în fiecare an? Când putem, când suntem acasă, când avem timp, venim. Cele trei slujbe la care au asistat credincioșii au fost oficiate de preasfințitul părinte Ambrozie, episcopul Giurgiului, înconjurat de un sobor de preoți și diaconi.